De aceea, cu inima și cu conștiința împăcată, vă recomand să o citiți. Are avantajul că soția mi-a atras atenția de câteva ori și eu sunt foarte atent la ce spune soția mea. Are avantajul că se poate citi oricând, ori de unde, puteți să o începeți de la capăt, de la început, de la mijloc. Fiecare capitolaș are un sens, are un început, are un sfârșit și sper eu că are și un dram de înțelepciune. Eu vă mulțumesc că ați avut răbdarea să mă ascultați până acum și poate mai putem discuta. Dăm și loc la întrebări. Eu exact asta am făcut. Am citit când din față, când din spate, când de la dreapta la stânga, când de la stânga la dreapta. Am sărit de la o povestire la alta. Povestirile nu au legătură între ele. Firul comun este observatorul. Observatorul fin, care este Tiberiu Rot, care apare în poveste ca la persoana întâia, dar se abandonează pe sine destul de rapid. Deci povestile nu se învârt în jurul lui, nu este autobiografie, decât în măsura în care transpar anumite informații și despre observator. Însă observatorul trage concluzii și poate concluziile astea sunt cea mai valoroasă parte din carte, din povestiri, pentru că sunt concluzii făcute după ce ai făcut o observație cu ochi de evreu, cu ochelari de evreu. Iar lucrul ăsta se simte, se continuă în fiecare poveste. Nu există niciun moment în care nu simțim faptul că e evreu povestitorul și observatorul. Sunt multe povești din România, multe din lume. E ca un jurnal de călătorii, fiindcă povestirile se întâmplă în diverse locuri, diverse țări. E un adevărat globetrotter, autorul, când în România, când în Israel, când în Viena, Budapesta, Grecia. Apropo, am citit cu interes povestirea despre Salonic, unde am petrecut 6 ani din viață într-o misiune diplomatică precedentă și m-a prins oarecum faptul că dintr-un tranzit între două avioane, nu știu câte ore ai stat în Salonic. Au fost 2 zile. Din povestea a reieșit că e între 2 avioane și am crezut că în aceeași zi a ieșit spura mai departe. În orice caz, ce pot să afli în 2 zile? Povestirea descrie toată istoria Salonicului de la Alexandru cel Mare până la romani, bizantini, otomani și Grecia modernă, adică toate straturile acestea de istorie care se suprapun acolo și, bineînțeles, evreii din Salonic, Salonicul, un centru
foarte important al evreității europene. Evreii care au venit încă de pe vremea pe vremuri biblice, da? Pe urmă, după izgonirea din Spania, evreii sefarzi și terminând cu înflorirea comunității evreiești, terminând cu Holocaustul, cu, înainte de Holocaust, Salonicaim, care vin în porturile din Israel, din Palestina, încă să înlocuiască docherii arabi care fac greve, nu? Și m-a impresionat faptul că dintr-o impresie de scurtă durată și probabil prea puțin intensă, noi dacă mergem și călătorim ca turiști undeva și stăm două zile, nu cred că putem scrie o carte din asta. Da. Cred că am rămas fără microfon. Ce vroiam să-i propun lui Tibirot, să ne citească, să ne facă o... Acum, dacă nu avem microfon, poate e mai greu, nu știu dacă se revine, să ne dea o mostră din carte, poate din povestirea cine am fost, cine suntem, despre identitate. Dacă vrei să ne spui cum ai, când ai scris această povestire, care mi se pare puțin diferită de celelalte. E cea mai autobiografică dintre toate. Mie nu-mi place să citesc. Poate că așa ne-am înțeles. Da, așa ne-am înțeles acum, gata, nu poate. Cine am fost și cine suntem? Asta este titlul acestui povestiri. De fapt, nu sunt povestiri. Sunt, în general, sunt frânturi de realitate. De multă vreme mă preocupă, mai mult din considerente practice decât de vreo ascunsă afinitate pentru psihologia socială, subiectul identității evreiești. Am realizat mai târziu că subiectul, în aparență simplu, este foarte complicat. Și că generații de oameni studioși au scris foarte multe, au riscat numeroase polemici, încercând să găsească definiții complete și corecte spre uzul evreilor și al neevreilor, al celor care iubesc poporul evreu, dar și al celor care, din motive confuze, nu-l iubesc, prin care să formeze o idee clară asupra identității evreiești. Dar în loc să clarifice ideea, odată cu trecerea timpului, cu sporirea scrierilor și accentuarea dezbaterilor, ajunse chiar la nivelul unor conflicte majore, ea s-a complicat, s-a încălcit din ce în ce mai mult și, ca să nu apelez la opiniile și experiențele altora, am să apelez la propria mea memorie pentru a regăsi modul în care a evoluat în conștiința mea preocuparea identitară. M-am născut la Lupeni, am spus asta, și am crescut până la vârsta de 6 ani într-un cămin familial evresc obișnuit. Nu știu exact de la ce vârstă am început să am amintit proprii. Sigur, o parte a imaginilor pe care încerc să mi le împrospătez provine din surse externe, cu povestirile, ca povestirile mamei sau amintirile strănite de cele câteva fotografii pe care le-am regăsit scotocind printre lucrurile vechi păstrate cu o anumită încăpățânare. M-am născut ca toți copiii, țipând probabil din dezamăgire că am ieșit la lumină noaptea. Am apărut pe lume, deci aproape de miezul nopții, la ora 23, într-o zi de februarie. Legenda familiei m-a socotit în cător de noroc,
căci emoțiile sosirii mele au ținut lumea trează și astfel au reușit să stingă flacăra unui început de incendiu care ar fi putut deveni mistuitor. După 8 zile de la naștere, am fost supus, ca toți băieții evrei, ritualului de circumcizie. Nu rețin să mă fi durut. Problema e că nici acum nu m-am dumirit dacă acesta este semnul legământului avramitic sau o pecetuire pe viață ca să nu mă pierd de turma căreia i-am aparținut prin naștere. Poate nici una, nici alta. Ci pur și simplu un ritual practicat de toate credințele popoarelor din Orientul Mijlociu și nu numai. Oricum, era primul semn vizibil și neretractabil. Că sunt altfel decât cei mai mulți din jurul meu, că am devenit un fiu al poporului ales. De fapt, sintagma biblică am segula înseamnă mai curând popor virtuos. Sintagma de popor ales este aleasă nefericit, sugerându-se o distinție aducătoare de avantaje când de fapt este vorba despre predestinarea unei sume de obligații suplimentare. Nu puține și nu ușor de îndeplinit. Poporul virtuos poartă fără crâcnire jugul legii. Nu am umblat la grădiniță. Pe vremea copilăriei mele acest lux nu se practica. Mama, bunica, mătușa și alte persoane feminine din familie, plus slujnica tânără, se ocupau cu dedicație și pricepere de educația mea preșcolară. Bărbații, adică tata și bunicul, nu aveau timp să se ocupe de educația mea. Ei trebăluiau de dimineață până seară să aducă bani pentru familie. Singura lor contribuție a fost aceea că m-au trimis la Heder, când încă nu împlinisem 5 ani. Întrucât copiii de vârsta mea cu care mă jucam în curte și pe strada Regele Ferdinand, unde locuiam la Lupeni, nu mergeau la Heder. Am început să pricep că eram altfel decât ei. Întâi am fost mândru de noul meu statut și încercam să-i fac pe tovarășii mei de joacă, să mă invidieze. Pe urmă am realizat că, de fapt, nu sunt deloc de invidiat. Pentru că trebuia să mă scol mai devreme, trebuia să învăț niște cuvinte pe care nu le înțelegeam, melamedul mă bătea cu o nuia la palmă când nu știam sau nu stăteam în banca mea. Nu înțelegeam pe atunci că Hederul, această perlă modestă, dar strălucitoare a educației iudaice, pe care o detestam, mi-a sădit semința cunoștinței și conștiinței evrești, care m-au însoțit toată viața. Atunci, nu pricepusem decât că nu-mi place deloc. După un an de chinuială, plânsete și negocieri cu tata, l-am convins să mă scutească de corvoada Hederului. Oricum, în următorul an, care era 1941, Hederul s-a închis și toți evreii au fost goniți din Lupeni. Atunci am înțeles mai bine, și mai bine, că noi suntem altfel decât ei, cei care ne-au gonit din frumoasa noastră curte și din frumoasa noastră stradă, unde mă jucam atât de frumos cu copiii lor. În lagărul de tranzit, unde am fost evacuați, erau numai evrei. Nu aveam nici măcar pază, sau cel puțin nu era vizibilă. Era vară, prima zi a verii anului 1941. Peste mulți ani, aveam să înțeleg că în acea noapte, Antonescu, lansând ordinul ostași treceți prutul, avea să determine moartea a sute de mii de oameni. Noi, copiii evreilor evacuați din comunele și statele Văii Jiului, ne băteam între noi în jocuri războinice, în uriașa curte prăfuită a conacului de la Mălaț, unde eram cazați claie peste grămadă cu mamele, mătușile și bunicile noastre. Bărbații au fost duși la muncă obligatorie, așa că nu prea avea cine să ne astâmpere. Cred că a fost suficientă această... În continuarea poveștii vom afla cum am devenit ționist, nu? Da, da. Dacă sunteți de acord, aș invita publicul să
pună întrebări. Și eu aș vrea să salut pe domnul Sabac, prietenul meu. Roțele aghit ca mamilim. Bebe imit. Cu lame vin imit. Exceptând exceptându-ne pe noi, nu? Întrebări? Da, e atâta, mai înțeleg, dacă niște cuvinte de salut, oamenii întotdeauna înțeleg dacă se spun despre ei cuvinte frumoase, sau mărbunitoare, chiar dacă nu sunt cele mai obiective, dar asta e. Da, vă rog. Da. O întrebare logistică. Pe masă și pe ecran în seara Abinț, am văzut un volum. Poate că memoria mă încurcă, dar cred că ați spus două volume. Da, al doilea volum este subtipat. Săracul. Săracul, da. Nu săracul el, săracul de mine. Credeam că o să întrebați întrebare logistică cât costă. Da, în seara asta nu costă nimic. Nu mai puțin. Ca să trecem peste subiectul ăsta pe Lidiu. Deci, prețul cărții este tipărit, că așa se face în lumea civilizată, dar cărțile care sunt aici sunt cadou pentru dumneavoastră cei de acolo. Nu știu dacă ajunge pentru toată lumea, așa că probabil că pe familie o să dăm un sigur exemplar. Sau... Eu n-am adus... Și cu dedicație, da? Sigur, dacă cineva care îți dorește o dedicație cu mare plăcere, vreau să vă spun că e o mare problemă să scrie o carte. E o și mai mare problemă să o tipărești. Dar cea mai mare problemă este să o pui în circulație. Ar fi cum ar fi. Dar să o aduci în Israel, întrece orice dificultate. N-am putut rezolva cu toate modestia și trebuie să recunosc că domnul director Salomon este un prieten devotat și m-a ajutat până dincolo. Am vorbit cu ICR București, cu președintele care a vrut să mă ajute, cu vicepreședintele, care a vrut să mă ajute. Dar e așa de complicată chestia asta, încât m-am dat bătut și am adus două valize care, mă rog, cum să vă spun, la 85 de ani totul ți se pare mai greu, inclusiv valizele. Dar am reușit cu sprijinul colectivului ICR Tel Aviv, așa că sunt aici, dar numai 25 sau 20 și ceva de exemplare, așa că... 20. În limita... S-a bămuit. Să le aducem. Ok, dar oricum, e mult mai simplu de comandat, dacă cumva nu ajunge pentru toată lumea, de comandat pe e-mail, la libris.ro, care este un fel de Amazon românesc, e foarte prompt, în 24 de ore trimite... Da. Nu, în România, mă rog, în România, da, în străinătate probabil două zile. Dar e foarte ușor accesibil și foarte simplu. La prețul de... Spuneți? Nu știu cât e chemistul. Prețul cărții e 50 de lei. Da, cărții este trimis. Prețul cărții este 55 de lei. 56. Al volumului întâi. Da. Și când urmează să apară? Probabil că în decembrie. Iar în decembrie se apară. Atunci, vă mulțumim pentru... Toate. Thank you.